Numele. Garcea. Prenumele. Garcea. Păi cum, domne, te numești Garcea? Ce ai, mă, ești bâlbâit? Ce ai? Garcea, atât. Garcea și mai cum? Și mai vesel, și mai trist. Și mai aspru, și mai nehotărât, înțelegi? Ridică mâna dreaptă. Din câte încercări? Jur să spun adevărul și numai adevărul. Să mor tu. Cine-i prost să te creadă? Tu trebuie să spui asta, Hai. jură, hai. Jur să clocească cucul de la șapcă, să-mi cadă părul de pe pulan, să n-apuc să ajung general dacă... Ce zici? Matarea acolo. Repetă după mine. Ce vorbești, bă? Ce eu să repetent ca tine, bă? Jur să spun adevărul și numai adevărul. Să așa, ce zici, matarea? Și să nu ascund nimic din ce știu. Păi la cât știu eu și să vreau să ascult ceva și n-am ce. Și să nu ascund nimic din ce știu. Băi, da, mă, și enervezi, băi, păi tu, dacă mă apuc eu să ascult ceva, uite, de exemplu, pixul ăsta, nici tu, nici tot neamul tău nu-l mai găsit în 3 luni de zile de aici încolo. Înțelegi? M-ai făcut curios. Și unde l-a ascuns, mă rog? Unde l-ascund? La mine în buzunar, băi. Zi-mi și mie cui ar da prin cap să caute un pix în buzunarul unui polițist. Zi-mi. Liniște, evacuezi Giuleștiul. Avocatul apărării are cuvânt. Zi-mă, știu. Mamă, ce prost e ăsta. Adică și eu am mai multe cuvinte în mine și el n-are decât un cuvânt. Mulțumesc, onorabil instanță. Deci, domnule Garcea, unde vă aflați în momentul producerii accidentului? Ia uite mutul ce de vorbe are în el. Mutule, dă pasă, mutule! Te-ai insurat, mutulică? Vă rog să răspundeți la întrebare. Eu mă aflam la intersecția străzilor care dă una între alta. Cum se numesc străzile? Șosele. Sau ulițe, depinde de în ce situație te afli. Se numeau străzile Ceaikovski și Decebal. Nu rețin exact cum se numea, dar